Și asta este extraordinar, deoarece săptămâna trecută nu ne-am văzut la training. Am zis să începem luna august în forță și în seara asta vom avea un training special pentru cei care sunt noi în industria de network marketing, care uh, mereu au impresia că nu am timp să fac acest lucru, nu pot să, nu e pentru mine network marketing. Și în seara aceasta vom vorbi despre gestionarea timpului alături de colegul meu, Virgil, care a fost mereu alături de mine și împreună, uh, chiar dacă am avut și dificultăți, am trecut și peste aceste obstacole și în seara asta vrem să împărtășim cu voi acest lucru. Eu mă conectez de la Roma. Virgil, tu de unde ești acum? Bună! Poate ești în vacanță. Eu sunt în vacanță, nu, bună seara tuturor. Eu sunt Virgil, sunt din Oradea. Mi s-a închis telefonul. Bun. Mă vedeți? Da, da. Perfect, perfect. Ce să spun, eu sunt foarte entuziasmat de trainingul acesta. Cu siguranță o să ajute pe toată lumea. Puțin, dacă reușim să vă deschidem ochii, ar fi extraordinar să putem porni împreună într-un drum foarte lung, într-o călătorie lungă și cu siguranță cu rezultate nemaipomenite. Așa este, Virgil, cu siguranță o să reușim, doar dacă suntem consecvenți și ne ținem de treabă. Ok, dragilor, acum o să dau share screen la ecran. Ok, vă rog să spuneți dacă se vede ecranul. Da, da. Oh, perfect, dragilor. Ok, în seara aceasta vom vorbi despre gestionarea timpului în network marketing și aici o să las pe colegul meu, pe Virgil, să înceapă. Virgil, Super, mersi tare mult. Seară frumoasă la toți. Eu, în primul rând, sunt super entuziasmat să fac parte din această comunitate. Mă bucur că am găsit un produs real, un produs care ajută, un produs care, într-adevăr, face minuni. Și asta vă spun din ceea ce s-a întâmplat în jurul meu, adică părinți, tot ce înseamnă familie, prieteni, cunoștințe care au reacționat extraordinar la acest produs. Și bineînțeles, dacă știm și vrem să facem ceva în plus, vom face, de ce nu, făcând bine altor oameni. Este extraordinar, o oportunitate unică. Așa că haideți să începem. Bun, cum putem noi, dragilor, să gestionăm mai bine timpul? Este foarte ușor. Avem zilele de luni până vineri, da? De exemplu, ce pot să vă spun eu, ce fac eu, dimineața mă trezesc. Nu știu dacă sunteți obișnuiți cu filmulețele astea care bagă puțin mai multă viață, nu știu dacă de motivație. Dacă sunteți pe Facebook, pe Insta și vă uitați mai mult la ceva motivațional, tot timpul o să vă apară filmulețe, tot timpul o să vă apară filmulețe de genul. Da? Asta fac eu. Primul lucru, mă uit la ceva motivațional și mai este când, după ce mă uit la ceva motivațional, mai joc un șah, o partidă de șah. Asta este ceea ce îmi place mie. Să fac dimineața. Bineînțeles, la cafea. Așa. Ce putem noi face de luni și până vineri, dragilor? Să luăm o oră din timpul nostru. Dacă nu luăm o oră, 15 ne uităm la niște filmulețe motivaționale și 30 de minute pe zi ne alocăm acestui business, da? Ne putem aloca 30 de minute, eu zic că nu este mult și credeți-mă că făcând lucrul ăsta puteți ajunge la rezultate nemaipomenite, având în vedere că doar faceți 30 de minute. Da? În aceste 30 de minute ce puteți face? Puteți da un telefon. Da? Sau cel mai important ce se mai poate face, primul lucru ce l-am făcut eu și din propria mea experiență vă spun, am luat plasturi, am făcut comandă la plasturi și cu cine am reușit să mă întâlnesc fizic, m-am întâlnit fizic. De ce? Am dus 2 plasturi cu mine, un gin pentru durere, un body pentru energie, pentru că fără body și mai ales la mine body-ul reacționează extraordinar.
Asta am făcut eu. M-am dus, am luat 2 plasturi, m-am dus la întâlnire, am vorbit cu persoana, i-am spus despre ce este vorba, foarte ușor, și am dat acești 2 plasturi și am spus, uite, pune plasturile ăștia pe tine și ne auzim mâine sau poimâine. Doar atât. Da? Deci în astea 30 de minute, ori dăm un telefon, ori ne vedem cu o persoană la o cafea. Este ușor. Este chiar ușor. Este cel mai ușor business pe care l-am avut până acum. Da? Deci nu uităm să avem o prezentare măcar sau o întâlnire o dată, da? Pe zi. De multe ori nu reușim, pentru că mulți dintre voi sunteți la lucru, nu reușim să ne întâlnim cu persoana respectivă, dar putem da un telefon, putem să chemăm această persoană, să spunem, uite-te, hai să ne vedem mâine la o întâlnire, vreau să-ți arăt ceva, bem o cafea și vorbim. Doar atât. Nu trebuie să spunem despre ce este vorba, cum, despre ce, nimic. Da? Sâmbătă, bineînțeles, asta știm, de luni până vineri, dăm un telefon, ne întâlnim cu persoană fizică, corect? Sâmbătă ne putem întâlni cu cei care deja sunt în acest business cu noi, poate avem un oraș, exact cum am eu, acum duminică, o să mă întâlnesc cu aproximativ 9 persoane din Oradea, bineînțeles, cu care o să încep acest business, își doresc foarte mult să afle ce poate să facă, cum poate să facă, pentru că cel mai important lucru la toți este că acest produs este minunat și că are efect. Odată ce produsul este extraordinar, eu zic că toate lucrurile vor veni de la sine, doar să le facem, doar să facem pasul în față. Așa, și tot timpul, cum se spune, duminica este pentru familie, dar să știți că la mine, de exemplu, este timpul cu familia, dar mie creierașul tot timpul se învârte și mă gândesc, oare ce o să fie de luni încolo, oare ce o să fac? Deci deja eu mă pregătesc pentru săptămâna care urmează. Deci este scurt, este exact ceea ce trebuie să știți, în fiecare zi facem câte puțin. Bineînțeles, dacă ne dorim să facem următorul pas și să avem un venit suplimentar în plus. Cam atât despre slide-ul ăsta. Hai să vedem și Super, pe Virgil, îți mulțumesc frumos. Alexandru. Sincer, îmi place strategia ta, cum faci să te vezi cu persoanele fizice. Asta este extraordinar și, în primul rând, chiar mă bucur să fac acest business alături de tine. Eu sunt total diferit. De exemplu, mie îmi place să lucrez în piața rece cu persoane necunoscute, deoarece sunt într-o altă țară, nu prea am prieteni, foarte mulți prieteni aș putea să zic, dar îmi place să lucrez cu piața rece. Și asta ar însemna că sunt prezent pe grupurile de socializare pe mass media, pe Facebook, Instagram, TikTok. Cred că majoritatea dintre dumneavoastră aveți aceste aplicații. În primul rând, îmi fac contacte și îmi invit persoanele în Zoom. De asta avem aceste sesiuni, lunea, marța, miercurea, joia, ca să putem invita persoanele în Zoom să vadă prezentarea companiei, să vadă persoanele care sunt deja alăturate, să vadă testimonialele, deoarece este foarte important ca o persoană să vadă un testimonial sau să vadă ce face produsul respectiv sau poate vrea să afle un plan de business. De asta este foarte important să facem cel puțin 5 invitații pe zi. Din 5 invitații, 2 cu siguranță va fi cu un da, chiar dacă 3 o să fie negative, dar 2 cu siguranță o să fie un da și persoana cu siguranță va participa la sesiunea noastră. Dacă din 2 persoane participă, măcar din 2, măcar una singură cu siguranță va fi interesată. Noi ar trebui să repetăm acest ciclu în fiecare zi, câte 5 invitații în fiecare zi să facem o prezentare. Ok? Lucrul de bază este să lucrăm inteligent, nu trebuie să cedăm și cu siguranță vom reuși. Acum, întrebarea este cum poți să faci o invitație? Dragilor, deci scopul invitației nu este să explicați voi afacerea unei persoane. De exemplu, v-ați cunoscut cu o persoană și începe să explicați despre plasturi, că ajută, îți trece durerea, ăsta este foarte bun pentru creier, că deja dumneavoastră faceți prezentarea și
persoana nu mai este interesată să mai participe într-o sesiune Zoom. Scopul nostru este să-i strânim interesul și să o programăm la o prezentare unde persoana poate să vadă uh, sesiunea Zoom audio și vizual, unde poate să înțeleagă exact la ce se folosesc clasurile, să vadă toată informația. Iar aici avem câteva modele de invitație pe care de obicei le mai folosesc eu și aș vrea să le împărtășesc și cu voi. De exemplu, dacă am un prieten cunoscut, aș putea să zic, aș putea să-l întreb, salut, salut, ce mai faci? Uite, lucrez la un proiect nou și m-am gândit la tine. Nu știu dacă te interesează, dar caut câteva persoane deschise la un venit suplimentar. Ai avea 20 de minute să vezi despre ce este vorba. Deci, cam așa folosesc eu la prietenii pe care îi cunosc, care știu că sunt mai deschiși la oportunități, deci mă duc cu ei direct cu oportunitatea. De exemplu, pentru un venit suplimentar. De exemplu, mai sunt persoane care au un job, care nu prea cred în venit suplimentar și zice, hai, lasă-mă și tu cu chestiile astea, dar puteți să încercați și acest model de invitație. Știu că lucrezi și probabil ai un program încărcat. Tocmai de aceea vreau să-ți arăt o oportunitate care poate fi construită în timp liber. Nu trebuie să iei nicio decizie acum, dar vezi informațiile și când ai 20 de minute disponibile, uh, îți voi trimite un link de Zoom și tu te vei putea conecta. Deci, atunci când îi spunem că nu trebuie să iei nicio decizie acum, asta înseamnă că tu nu pui presiune pe persoana respectivă. E mai ușor să primești un da ca să participe în sesiune decât să-l obligi. Când îi spui că nu trebuie să iei nicio decizie acum, persoana se simte mult mai bine și zice, da, ok, hai că vin să văd despre ce este vorba. Mai avem, de exemplu, dacă avem clienți, de exemplu, majoritatea dintre noi în acest grup avem foarte mulți parteneri care sunt clienți, care nu vor să dezvolte probabil business-ul din anumite motive, nu știu de ce, dar încercăm ca toată lumea să înțeleagă de ce dezvoltăm noi acest business. Putem să îi adresăm un mesaj de genul. Mă bucur că folosești produsele și ai rezultate. Te-ai gândit vreodată că ai putea primi bani recomandând ceea ce folosești deja? Dacă vrei, îți arăt cum funcționează. Și bineînțeles, dacă partenerul vostru este de acord să afle mai multe despre oportunitate, despre cum poate crea o franciză, luați legătura, faceți un apel video sau o întâlnire și încercați să explicați fiecare bonusare, fiecare uh, oportunitate, cum poate el să câștige niște bănuți în plus. Iar al patrulea model este curiozitatea. Asta este, aș putea să spun, cheia la network marketing, deoarece noi trebuie să facem persoanele curioase. Și cum am putea noi, de exemplu, să facem cu o persoană care este din piața rece sau suntem pe majoritatea grupurilor de socializare. Dacă ai avea posibilitatea să-ți construiești un venit suplimentar fără să renunți la locul de muncă, ai fi deschis să vezi informațiile? Deci este suficient ca un mesaj de genul să-l postați pe un grup de pe Facebook, de exemplu, mămici și cu tătici, mămici singuratice, și sunt foarte, foarte multe grupuri în care noi putem să avem acces pe Facebook și acolo cu siguranță vom găsi o grămadă de prospecți. Sincer, eu nu prea am persoane cunoscute în echipe, de aceea am persoane doar din piața rece, deoarece lucrez doar cu grupurile de pe Facebook. Și vă spun pentru că majoritatea persoanelor de echipe așa mi le-am creat. Deci regulile de bază este în felul următor, să ne creăm relații cu prietenii, cunoștințele, piața rece, piața caldă, nu contează de unde sunt persoanele. Trebuie să folosim un timp eficient și inteligent. De exemplu, dimineața când ne trezim, punem un story, punem o poză cu noi, nu neapărat chiar despre praf, despre plasturi, despre produse. Uh, Ce mai faci? Cum ești? Trebuie să fii un pic inteligent în care tu, ca urmăritorii tăi, să-ți reacționeze la postările tale. Genul poți să începi cu un joculeț, cu o întrebare.
Atunci când tu faci conexiunea cu prietenii tăi de pe Facebook sau persoane necunoscute, tu poți să faci o relație cu ei și ușor, ușor tu poți să-i aduci într-o prezentare. Nu din prima, dar cu timpul. Poate nu săptămâna asta, poate nu săptămâna viitoare, dar tu cu siguranță o să reușești să aduci acea persoană în prezentare. Super, Ok. super Avem tare, Alexandru. Ok, aici avem și trei modele de invitație, empatice, respectuoase și eficiente. De obicei, aceste întrebări ar fi cam pe grupurile naturiste de pe Facebook, unde sunt persoane care caută, de exemplu, remedii naturale, caută leacuri băbești și așa mai departe, și care își pun poză, care mâna umflată, care alergie. Deci sunt persoane care chiar au nevoie de produse și acolo noi trebuie să acționăm foarte inteligent și sincer să vă spun, eu chiar am reușit să iau legătura cu patru persoane astăzi de pe acel grup și chiar funcționează uh, grupurile astea de grupurile naturistice. De exemplu, dacă o persoană se confruntă cu o problemă de sănătate și vedem pe grupul respectiv că, uite, bă, știți ceva soluții, am mâna umflată, ok, am văzut, deci persoana are nevoie de remedii. Ce fac? Mă duc, îi dau o cerere de prietenie. După, în privat, după ce mi-au acceptat cererea de prietenie, îi dau un mesaj: bună, ce faci? Nu-i scriu înainte, deoarece mesajul meu se va duce în spam. Și dacă se duce în spam, persoana nu o să vadă mesajul meu. De asta îi dau cerere de prietenie. Ca atunci când eu îi dau mesaj la persoana respectivă să vadă mesajul meu. După ce mi-au acceptat, îi scriu mesajul respectiv: bună, ce faci? Știu că în ultima perioadă ai trecut prin provocări legate de sănătate și m-am gândit la tine. Recent am descoperit o tehnologie transdermică interesată, bazată pe plasturi cu ingrediente atent selecționate, pe care oamenii o folosesc și fac parte din rutina lor de îngrijire și stare de bine. Nu vreau să te conving cu nimic, dar vreau să îți arăt informațiile. Dacă ți se pare util, poți decide singur. Ai avea 20 de minute să descoperi despre ce este vorba. Deci este un model perfect în care persoana respectivă să se gândească. Dacă tot are nevoie uh, de remedii, ar trebui, cu siguranță va spune: da, vreau să știu despre ce este vorba, vreau să văd mai multe informații. Și atunci noi putem foarte bine să-i trimitem link-ul de prezentare a produselor marțea sau miercurea cu domnul doctor, unde poate să pună întrebarea pe care o dorește. Apoi mai avem un alt model, tot la fel, un mesaj respectos, frumos, unde putem să creăm din nou curiozitate și sună cam așa: salut! Am descoperit o tehnologie pe care nu o cunoșteam până acum, plasturi transdermici care livrează ingrediente prin piele. Mi s-a părut foarte interesant și m-am gândit că poate ai vrea și tu să afli mai multe, mai ales dacă ești interesat de soluții complementare pentru starea de bine. Nu este o consultație medicală și nu trebuie să iei nicio decizie. Este doar o prezentare informativă. Ți-ar plăcea să vezi despre ce este vorba? Eu cred că este un mesaj destul de ok, în care noi nu facem vânzări sau abordări agresive față de o persoană, deoarece noi nu impunem. Deci lăsăm persoana respectivă să fie arbitru, adică să decidă: da, vreau, sigur, vreau să văd mai multe. Ok, mai avem, de exemplu, și modelul 3, invitație la prezentare. Putem să începem tot la fel cu o persoană, un prieten, amic: bună, în această săptămână particip la o prezentare online despre tehnologia transdermică și plasturi Dr. M Global. Vom discuta ce este tehnologia transdermică, cum funcționează, cui se adresează, experiențe altor persoane, sesiuni de întrebări și răspunsuri. Dacă ești curios să afli mai multe informații, te invit cu drag. Deci sunt niște modele simple care ar trebui să le punem în practică și, bineînțeles, la mai multe persoane. Deci, indiferent care sunt, trebuie să vedem care metodă din toate aceste întrebări se potrivește nouă mai bine și care funcționează.
deoarece din aceste 6 modele de întrebări, cu siguranță una din ele va funcționa pentru fiecare dintre noi. Corect. Ok? Felicitări, Cățin, Alexandru. Da, acum felicitări. ai rândul tău. Într-adevăr, dragilor, trebuie să înțelegeți un singur lucru. Piața rece înseamnă a nu cunoaște persoanele. Ăsta este un mare atu al lui Alexandru. Adică, pur și simplu, dorința de a face, dorința de a da mai departe această oportunitate. Uh, Vreau să vedeți că nu există limite la oamenii care își doresc. Nu trebuie să spunem doar la oamenii pe care îi cunoaștem noi. Putem spune la toată lumea. Că stăm la o cafea și cineva se uită mai insistent la noi, hai să spun ceva. Poți să faci orice. Atunci când dorința este mare, eu consider că poți să treci și munții. De aceea, felicitări încă o dată. Alex, trecem mai departe. Mulți fac lucruri, mai ales când sunt entuziasmați și eu am făcut la fel. De exemplu, când am aflat de compania Dr. M, am fost foarte entuziasmat după ce am încercat plasturi. Și entuziasmul ăla te aduce câteodată la greșeală, da? Deci să nu facem prima greșeală este să trimitem mesaje, vai ce am găsit, câți bani, cum, uai, pui pe tine, se întâmplă minune. Nu. Cel mai important este, dacă nu reușești să te întâlnești fizic cu persoana respectivă, fă un video call. Video call-ul este unul dintre cele mai importante tool-uri pe care le avem. Să vedem omul, să vadă ce spune. Pentru că prin mesaje se pot interpreta foarte multe. Da? Omul nu înțelege. El trebuie să te vadă. Da? Și este foarte ușor la ceea ce avem noi aici. De aia v-am spus că acest business este ușor, pentru că avem zoom-uri zilnic. Zilnic. Tehnologia ne dă șansa asta să aducem persoană, să nu o ridicăm din pat, să stea frumos în patul ei, dar să vadă ceva frumos. Da? De acasă. Deci cam asta trebuie făcut. Al doilea lucru, nu încercăm să convingem. Asta e o chestie foarte des întâlnită la oameni când încearcă să convingă. De ce să convingi? Mai ales la acest produs. De ce ar fi nevoie să convingi? Nu toată lumea reacționează la fel, nu toată lumea crede în astfel de lucruri, da? Nu putem judeca, pentru că și eu, la rândul meu, și eu am judecat prima oară când am auzit de acești plasturi. Deci atunci eu nu-mi dau voie mie să spun că, de ce nu vrei? Cum nu vrei? Hai să vezi, că nu știu ce. Nu tragem de oameni. Cu cât tragem mai mult de oameni, cu atât de mult o să îi îndepărtăm de noi. Deci lucrul ăsta să nu-l facem. Fiți pozitivi, nu contează. Da? Acum, sunt foarte mulți care reacționează foarte rău la nu-uri. Și acum vă întreb eu pe voi. De ce să reacționați urât la nu-uri? Fiecare nu este un pas în față. Doar trebuie să ne schimbăm puțin gândirea. Fiecare nu este un da în capul nostru. Eu la început, când am avut nu-uri, vă spun sincer, eram terminat. Eu eram atât de supărat. Cum îmi spune nu? Când e așa ceva. De exemplu, cum e în Dr. M. Avem niște plasturi care fac minuni și vedem, e vizibil fac minuni. Și omul nu spune nu. Păi, nu vine să cred. Dar dacă zâmbești și spun, nu este nicio problemă, nu este pentru toată lumea, mai gândește-te, poate în viitor o să mai vorbim. Dar trebuie luat ca atare, fiecare nu. Dacă noi luăm ca atare, să luăm fiecare nu, este un pas mai în față. În fiecare zi voi face un pas în față cu fiecare nu. Putem să acceptăm asta. Dacă putem accepta asta, credeți-mă că succesul e acolo. Fiecare nu, bagă-l în cap ca pe un da. Da, și ce mai spune și ei, să nu trimitem mesaje multiple. Să încercăm să tot îi deschidem ochii. Dacă omul nu vrea să-și deschidă ochii, nu își va deschide. Dar noi trebuie să știm un lucru, nu este pentru toată lumea să fie bine. Noi ne dorim să facem oamenilor bine, dar dacă ei nu vor să accepte binele nostru, nu putem să-i forțăm. Ăsta e un lucru foarte important. Mergem mai departe.
Nu a fost atunci ceva, au fost cu ei, n-au înțeles despre ce este vorba, nu vor să se gândească pentru că problemele lor sunt multe, motive sunt multe, dar noi trebuie să mergem mai departe pentru că noi știm un lucru sigur. Noi facem bine. Asta e cel mai important. Face bine acest plasture oamenilor. Face. Păi atunci trebuie să acceptăm nuuri, trebuie să fim bucuroși la dauri, ar trebui să fim bucuroși și la nuuri. Deci să le luăm ca atare. Și o să vedeți că toate lucrurile se vor schimba. Va fi chiar extraordinar. Și starea ta de spirit va fi ok dacă tu știi cum să reacționezi la aceste lucruri. Deci cam atât despre site-ul ăsta. Da, Virgil, îți mulțumesc frumos. Să știi că și eu reacționam urât la numări când am început în network marketing. Chiar deveneam, mă enervam, eram stresat, ziceam, cum toată lumea mă refuză pe mine, că eu nu mai fac, eu renunț la network marketing, gata, mă opresc. Până am început să înțeleg și eu despre chestia asta, că nu, bă, dacă omul respectiv mă refuză, înseamnă că eu undeva greșesc. Nu e vina că mă refuza persoana. Undeva eu greșesc, undeva eu nu vorbesc cum trebuie, undeva e vina mea. Pentru că toată chestia asta trebuie să construim relații, nu trebuie să punem presiune pe persoane, deoarece oamenii au nevoie de comunicare autentică, adică caută soluții și iar noi trebuie să îi le oferim. Eu nu înțelegeam acest lucru, eram ca un cal de ăla, aveam așa niște ochelari, știi, și eram că, mamă, eu trebuie să-mi scriu, eu vreau da, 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 și când au început lumea să mă refuze, mama mea nu mai găseam soluții. Și, nu, bineînțeles, am participat și eu la Zoom-uri de dezvoltare personală, am înțeles că, de fapt, chiar noi avem greșeli care trebuie să găsim soluții la ele și cu timpul am început să văd unde sunt greșelile mele. Iar, în primul rând, noi aici în Doctorem trebuie să dăm dovadă că suntem lideri, nu suntem vânzători, oamenii își doresc soluții, deci nu presiune. Oamenii vor să se facă bine și nu e bine să fie sub presiune, de exemplu. Dacă o persoană vrea să facă planul de business, îl face. Dacă nu vrea să nu-l facă, nu-l face. Dar e important că e client, își cumpără produsul, se simte bine și cu timpul ușor, ușor va deveni și el un networker. Dar își va da seama când deja face acest lucru. Ok, dragilor, cum am spus, formula de succes a fiecărui începător, chiar dacă avem un loc de muncă, indiferent ce facem noi, că suntem avocați, că ești tractorist, că lucrezi în șantier, că poate ai 3 milioane de dolari în cont și spui că la ce îmi trebuie mie bani, fiecare persoană cu siguranță ori o face din pasiune, ori că vrea mai mult, ori că vrea să ajungă să fie liber financiar. Și cu siguranță o să ajungem și la acest pas, doar trebuie să pornim. Și formula succesului este în felul următor. Dragilor, trebuie să ne facem contacte noi, indiferent de rețelele de socializare, Facebook, Instagram, TikTok, trebuie să dăm cereri de prietenie, cel puțin 20 de cereri de prietenie zilnic ar trebui să dăm. Și v-am spus, sunt foarte multe grupuri pe Facebook, sunt persoane care au nevoie de soluții. Iar noi suntem aici cu produsul care doar trebuie să îl arătăm, doar trebuie să facem invitația. Deci, așa că vreau să îmi scrieți în chat dacă îmi promiteți că până săptămâna viitoare veți avea cel puțin 50 de prieteni în lista voastră de prieteni. Vreau să văd cine vrea să facă acest lucru. Oh, Nico, Anca, super. Cristina, super. Doamna Florina. Deci, dragilor, uh, eu zic că într-o săptămână, dacă ne mărim lista cu 50 de prieteni și, bineînțeles, prieteni care noi îi vedem, deoarece intrăm pe profilul lor, vedem că au nevoie de produse. V-am spus, grupuri, tratamente naturistice, mămici ca un job online, mămici cu pitici, etc. Deci sunt o groază de grupuri pe Facebook
unde puteți da cereri de prietenie. Nu scrieți mesaje înainte să nu fiți prieteni, deoarece mesajul poate să ajungă în spam la persoana respectivă și nu va vedea mesajul dumneavoastră. De asta este important să fiți prieteni. După aceea o să spuneți că păi eu am scris la o groază de persoane, dar niciuna nu mi-a răspuns. Păi normal că nu ți-a răspuns, că voi nu sunteți prieteni și persoana respectivă nici măcar nu a văzut mesajul tău. De asta este important să ne facem contacte noi. Uh, După ce ne facem contacte, ne facem relații, începem să invităm oameni, ușor, ușor. Încercați anumite metode de abordare în care să nu-i forțăm, adică genul să-i aducem un drum cu drag, adică să nu fie sub presiune. Programăm prezentarea. Când ai putea participa? Marți, miercuri, joi. Deci trebuie uh, să știi exact timpul când persoana vine. De exemplu, poate vorbești cu ea marți și marți nu poate. Îi spui, uite, mâine seara la ora 20 avem o sesiune cu domnul doctor, unde ai posibilitatea să îți adresezi întrebarea ta. Spunem dacă poți participa, deoarece locurile sunt limitate și ar putea să-ți țin un loc liber. Deci genul ăsta, cum ar fi că creezi un pic așa de urgență, că este un zoom important. Și cu siguranță îți va spune, da, sigur, voi participa. Și tu atunci o să-i dai linkul de Zoom, iar cu 10 minute înainte să înceapă Zoom-ul, îi readuce aminte persoanei respective. Îi dai un bip, o suni. Bun, Andreea, în 10 minute suntem live, ești pregătită? Ok. După ce ai sunat-o, persoana își aduce aminte, stai mă, că aveam Zoom-ul seara asta, am uitat de el, știi? Nu, cu siguranță va intra, pentru deoarece majoritatea oamenilor uită când au o întâlnire Zoom, uită de ea, că nu, treburi prin casă, una alta, copii, mai uită persoanele. Iar atunci când o persoană se înscrie în echipa noastră și face parte din comunitatea noastră, trebuie să învățăm să facă același lucru. Să-și facă contacte noi, să invite persoane, să participe în zoom-uri de dezvoltare personală, în traininguri, să înțeleagă bine planul de compensare. Deci este foarte important să avem o comunitate de oameni, în primul rând, pe Facebook, pe Instagram, deoarece noi lucrăm cu oameni și dacă avem prieteni, cu siguranță vom avea și oameni pe care i-am putea aduce în afacerea noastră. Educația și trainingurile pe care, bineînțeles, le avem lunea, marța, miercurea, joia, vinerea, dragilor, sunt aceste traininguri educaționale creează lideri. Deoarece poate în seara asta de la mine și Virgil învățați 40% probabil din această sesiune. Prinde bine. Luni, de exemplu, poate ține Dragoș. Învățați și de la el 30%. Și uite așa, ușor, ușor, toată lumea începe să înțeleagă exact tot procesul ăsta de network marketing și ușor, ușor veți ajunge și la rezultate. După ce suntem pregătiți, să învățăm să facem o invitație, deja prindem curajul ăsta să ieșim din starea aia de confort și începem să căutăm pe grupuri, să dăm mesaje, asta înseamnă acțiune, dragilor. Înseamnă că, bă, sunt sigur, astăzi vreau să fac 5 invitații, vreau să-mi pun 2 story, vreau să am 15 prieteni în plus în lista mea de Facebook. Deci, asta înseamnă acțiune, zi de zi. Și bineînțeles, dragilor, dacă tu faci acest lucru și echipa ta înțelege și vede că ești un lider, și echipa ta se va duplica. Va face la fel ca tine. Corect. Într-adevăr, da, mai vreau să menționez ceva. Primul lucru și cu cine poți face network marketing, vă spun eu, prima oară faci cu familia. Da? Entuziasmul ăla cu care m-am dus, țin minte, m-am dus la părinți, m-am dus la mătușa mea, entuziasm în mine, uai. Și credeți-mă, mai tare te bucuri atunci când vezi și rezultatele pe ei. Deci fiecare poate să înceapă cu familia, părinți, verișori, prieteni, ei să fie primii. Și după ce toată lista nu mai este, bineînțeles, apelăm și la piața rece. Bun. Cum ne putem noi crea așa un mindset de succes? Ce trebuie să facem noi? Trebuie să avem răbdare. Primul lucru.
să avem răbdare, să facem pași în fiecare zi. La mine asta tot timpul a fost o problemă cu răbdarea. Eu azi vreau să fac. Mâine cel târziu. Eu nu am răbdare. Aici am de lucrat. Da? Este un proces. Nu putem face dintr-o dată lucruri chiar dacă ne dorim foarte mult. Nu zic. Sunt zile în care nu se întâmplă nimic. Trebuie să fim sinceri. Da? Poate n-am sunat o persoană. Poate n-am vorbit cu o persoană. Și sincer o simt. Simt că ceva, eu nu mă simt bine. Ceva nu m-am făcut. Da? Asta înseamnă că dorința e foarte mare acolo, dar sunt zile în care pur și simplu poate nu iese pasența. Dar nu încetezi să faci lucrul ăsta. Fiecare zi faci câte puțin. Dacă nu ai reușit să faci azi, fă mâine, încearcă cu 20% mai mult să faci mâine. Dar credeți-mă că așa rezultatele vor veni foarte, foarte rapid. Mulți știu că caută rezultate rapide, dar rapid se poate, dar mai sănătos este lent și constant. Să fii constant în ceea ce faci, eu zic că este cel mai important lucru. Bineînțeles, dacă nu avem dorința aia înfocată, da, de o schimbare, pentru că totul vine de a dori de a face o schimbare în viață. Credeți-mă că toate lucrurile se vor lega. Frica asta pe care am avut-o, țin minte să vorbesc în fața oamenilor, la fel și Alexandru, ține minte că râdeam unul de celălalt. Țin minte, Alexandru, da, a fost o perioadă frumoasă. Da, Dar a fost la ce început. înseamnă? Exact. Curajul înseamnă să faci un pas în față, da? M-am făcut de râs prima oară, nu-i ba. M-am făcut de râs a doua oară. Nu este problema. Important este să continui să fac, să nu-mi fie frică. De ce să-mi fie frică dacă eu îmi doresc altceva de la viață? De ce să-mi fie frică? De ce spune ăla și ăla? Sau despre ce spuneți voi acum? Nu. Fiecare dintre noi știm ce vrem să facem. Unde vrem să ajungem. Pas cu pas. Pas cu pas. Frumusețea aici care? Că nu sunteți singuri. Asta este frumusețea în comunitatea asta. De ce nu sunteți singuri? Că suntem alături de voi. Pentru că doar împreună vom ajunge la succes. Nu există aici solo. Nu e ca la tenis, fiecare joacă singur. Nu, este ca la fotbal. Noi suntem ca o echipă de fotbal. Dacă știm pasa cum trebuie, cu siguranță vom da goluri multe. Și asta înseamnă rancuri, cum ar veni. Și o să vedeți că rancuri o să se facă. Eu sunt foarte entuziasmat de ce o să urmeze în următoarea perioadă și o să vedeți cu ochii voștri că acest grup va crește și vor fi rancuri. Da? Și va fi foarte ușor să dăm mai departe informațiile odată ce ajungem la anumite rancuri. Da. Deci cam atât despre acest slide. Nu știu dacă acest slide este al tău, Alexandru, sau al meu. Ia nostru, Virgil, ia nostru. E Am al lucrat nostru. împreună. Da. Am Noi lucrat suntem împreună. spontani. Ca să înțelegeți, noi Normal. suntem foarte spontani, dar o să fac și eu slide-ul ăsta, nu este o problemă. Învață Da. să accepti refuzul. Despre asta știți că am mai vorbit și înainte. E foarte important să acceptăm refuzul. Nu este problemă. Următorul, mergem mai departe. Oamenii nu au informația corectă. Și la asta trebuie să ne gândim. Da? Ei spun nu fără să știe despre ce este vorba. Deci, de exemplu, dau un exemplu, mă duc la cineva, da? Și stau cu ea la masă și îi spun, uite-te, 2 plasturi și... Da, nu mă interesează. Da? Stai să spun ce anume fac acești plasturi. Nu mă interesează. Atunci nu ai cum să-i dai informație. Omul este pur și simplu s-a închis în cochilia lui. Înțelegeți? Sunt oameni care se închid. Nu este nicio problemă. Nu este nicio problemă. Nu-i pentru toată lumea. Ăsta e cel mai ok Totul lucru pleacă de de la noi, înțeles. Virgil. Da. Deci totul pleacă de la noi. Deci, de exemplu, noi dacă avem o minte pozitivă și noi ne dorim mai mult, cu siguranță atragem mai mult. Înțelegi? Dacă noi cerem universului că am să fac, o să încerc, poate o să meargă business, o să încerc să invit și eu, o să încerc. Nu există o să încerc, eu fac, eu pot. Deci asta este mentalitatea care trebuie să fim noi. Nu că o să încerc, eu fac. Eu Da. astăzi fac 5 Exact. invitații. Păi asta fac. Nu că o să încerc. Dacă spui o să încerc, nu, și Universul și Dumnezeu îți dă așa. O să încerci, nu.
Cu siguranță o să Da. încerci. Dacă tu spui o Legat, să faci, o să faci. Cu siguranță o să faci. Deci, asta este chestia cu mindset-ul nostru. Deci, ceea ce facem noi aia atragem. Dacă noi vrem succes, focusat, vom avea succes. Dacă noi o să încercăm să avem succes, păi o să încercăm. Acum vom vedea ce ești până la final. Deci trebuie să fim focusați, mai ales cei care vor să facă network marketing, cu siguranță avem multe lucruri împreună. da, deci chiar ce spuneai că o să încerc, asta e foarte des auzită de fiecare. Vreau să băgați bine la cap cu toții, că și eu am învățat chestia asta și chiar are sens. Când spui că o să încerc, tu de fapt ce faci? Tu te învârți într-un cerc. Da? În același cerc, de fiecare dată. Nu. Dacă spui încerc, înseamnă că nu o să faci. Trebuie să spui da, fac sau nu fac. Vreau să fac. Am să fac. Dacă spun încerc, nici nu sună bine, da? Și v-am spus exact care e definiția a încerca. Da, și cum scrie și aici în slide, că nu este momentul potrivit. Pentru mulți chiar nu este momentul potrivit și de aia nu e ok să judecăm. Probabil nu au avut clicul la momentul acela, stând de vorbă cu el. Da, fiecare, știți cum e, fiecare are probleme, cu toții avem probleme. Și fiecare reacționează, dar acel click putea, probabil, să-i schimbe viața. Înțelegeți? Deci asta se poate întâmpla. Cine are click-ul pe moment, cum am avut și eu, bineînțeles, pe moment a fost aproximativ 10 ore. Alexandru a vorbit cu mine, am avut plasturi acasă, am pus pe umăr și au trecut 10 ore, am dormit, m-am trezit și am putut să ridic mâna. Nu, ăla a fost click-ul. Ați înțeles? E un click întârziat de un somn de 8-9 ore, ce știu eu, dar am avut click-ul. Da? Am simțit că este extraordinar. Ce am făcut? Am făcut comandă și m-am bucurat să pot să mă duc să arăt la toată lumea. Da, deci cam atât despre asta. Da, Virgil, acum Alexandru? că nu e momentul potrivit, mai sunt unele persoane care nu știu ce înseamnă industria de network marketing, știi? Când Da, află că ce e MLM, ha, nu vreau MLM, dar eu nu vreau MLM, ce? Nu, nici nu vreau să aud. Eu vreau un job online, știi? Ok, draga mea, vrei un job online, dar nu vrei MLM, păi atunci de ce n-ai? Fii și tu un programator. Nu, du-te să vezi cât costă un curs să fii un IT. Costă peste 4.000 de euro să înveți dacă vrei să lucrezi de acasă. Ce poți să mai lucrezi de acasă? De exemplu, dați-mi niște idei. În afară de network marketing, cine vrea să-mi scrie în chat? Ce ar putea persoane să lucreze de acasă, în afară de network se pot marketing? lucra Aici, multe de acasă, Alexandru. bun, ok, bun, eu am spus IT. Dăm tu alte idei. Da, Contabilitate. Ok, bun, la contabilitate trebuie să știi un pic de școală. Dacă ai mâncat cerneala, nu mai vei contabil. corect. Marketing e ok. Marketingul noi facem. Deci în afară de network marketing. Bun, IT, contabilitate. Ce ar putea să mai fie? Joburi de acasă. Deci, în primul rând, la IT îți trebuie cunoștințe de IT, la contabilitate trebuie să mănânci bine matematică. Nu. Corect. Ok, deci ce ar putea să mai fie? Probabil mai sunt niște chestii, dar cu siguranță trebuie să ai niște competențe, adică și nu prea multe persoane au aceste competențe, mai ales nu pot eu, de exemplu, care mie îmi place network marketing să mă duc în contabilitate. Am făcut contabilitate la liceu, dar sincer acum să mă pui să îți fac registru cu pasiv, cu activ, le-am și uitat. Deci tot trebuie să mă duc la cineva ca să mă înveți. Tot trebuie să investesc bani. Iar în network Da, marketing oamenii au șansa cu doar 100, 120 de euro să-și înceapă un propriu business, să aibă un plan de compensare, să aibă un sistem totul pus la punct. Deci nu trebuie să ai nici cunoștințe, deci nu trebuie să investești nici bani, de exemplu, ca să fii un IT. Să începi să faci tu un curs de IT, să începi să faci un site, nu, trebuie să investești bani în educația ta. Iar aici, tu folosești produsele, ai investit în sănătatea ta, ai deja propria ta afacere cu doar 110 euro. De fapt, cred că de la 50 de euro poți să începi business un doctorem.
Deci e ceva extraordinar. Și de la 50 de euro tu poți să crești ușor, ușor. Da, corect. Ok? Uh, Chiar despre asta vorbeam. Este important să noi să ne construim relații, nu doar să facem vânzări, de exemplu. Dacă am înscris o persoană, am înțeles, am vândut produsul, dar trebuie să fim și prieteni, adică trebuie uh, să ne împrietenim cu persoana respectivă care a cumpărat produsul de la noi, deoarece oamenilor le plac să colaboreze, să discute și este important să ascultăm persoana respectivă, cum folosi produsele, cum s-a simțit, îi punem întrebări, îi oferim valoare, o ajutăm dacă avem posibilitatea. Noi făcând aceste lucruri, noi oferim încredere persoanei pe care noi am invitat-o și o cumpărat de la noi produsele respective. Și dacă rezultatele sunt bune, cu siguranță ne va contacta. Ei, Alex, da, uite, vreau să mai fac o comandă. Mă poți ajuta? Sigur că da. Dacă noi nu mai vorbim cu persoana respectivă și nu-i punem întrebări și nu creăm relații, poate persoana respectivă uită de mine și poate vede aceleași produse la Virgil și nu mai mă sună pe mine, o sună pe Virgil. Salut Virgil, da, uite, eu am mai cumpărat, dar nu mai știu la cine a cumpărat produsele. Sunt foarte bune și am văzut la tine și vreau de la tine. Deci, pur și simplu, persoana se poate schimba. De asta este important uh, să creăm relații cu persoanele pe care le invităm, chiar dacă sunt clienți. Deci trebuie să-i ținem aproape. Da, Ok, și asta mai dragilor? vreau să adaug. Uh, Foarte important este un lucru. Acest business parcă nici nu necesită să ai experiență în network marketing și acum vă spun eu sincer. Mătușa mea a făcut rancul de star. Nicio legătură cu așa ceva în viața ei. Pur și simplu, ea este atât de entuziasmată de ceea ce se întâmplă de când folosește plasturile aceștia transdermici, încât atrage pur și simplu oameni lângă ea. Deci credeți-mă, odată m-a sunat, știu că mi-a spus hai în jumătate de oră, eu nu știam care e, a spus că trebuie să vii să vorbim. Și când am ajuns, erau 6 femei la ea. Eu am rămas așa. Dar ce se întâmplă? Păi da, uite-te că și ea își dorește, și ea își dorește. Ce? Deci, pur și simplu, dragilor, ăsta nu este un business care trebuie să te chinui. Nu, asta o faci din plăcere. De ce? Pentru că știi că îți face bine, îi face bine persoanei. Este ușor. Ceea ce este ușor, este ușor. Deci, credeți-mă că oricine poate să facă asta. Nu ai nevoie de experiență. Știți de ce aveți nevoie? Pur și simplu de dorință de a face. De a face o schimbare, da? Să fiți consecvenți. Toate lucrurile astea contează. Asta contează și mai mult. Dorința de a schimba ceva. Și credeți-mă, toate vin de la sine. Dacă mătușa mea reușește, eu cred că toată lumea poate reuși. De ce? Pentru că e pozitivă, are un atu foarte pozitivă, se simte bine, e fericită. Asta aduce produsul ăsta să fie wow. De aceea este simplu să dăm această informație. Oamenii văd reacțiile oamenilor. Asta e cel mai important. Bun. Da, așa e, Virgil. Da, totul depinde de noi. Deci noi trebuie să ne punem întrebarea ce trebuie să fac ca să cresc, cum trebuie să procedez. Deci sunt sigur că multe persoane vor mai mult vor să invite persoane, vor să facă, dar poate nu știu și asta este important să discutăm. Alex, Virgil, Bianca, Dragoș, cum pot să fac aici? Deoarece Dragoș vorbea într-un drum despre consultanță și am văzut că foarte puțini oameni iau consultație cu liderii lor mai mari sau cei care deja știu să facă business-ul, adică știu cum se mănâncă, aș putea să zic, știi? Și puțin, ori nu au curajul, ori nu vor să întrebe, dar își doresc. Și dacă ei nu fac acest lucru, e normal că noi nu o să-i putem ajuta. Și este Exact. foarte important să nu uităm și de grupurile pe care le avem, pe grupul Better You, sincer, este de mare folos, aș putea să zic, deoarece acolo putem adăuga persoanele care
momentan nu sunt pregătite, care au fost într-o sesiune, care zic că nu sunt pregătite, mă mai gândesc, dar le puteți adăuga în grupul respectiv, unde ei tot timpul vor vedea fiecare testimonial, vor vedea sesiunile live și foarte, foarte multe. Așa că eu zic să ne focusăm pe grupul Better You, să creștem comunitatea acolo cât mai mare și cu siguranță. Suntem deja 2000 și ceva de persoane, eu zic că în următoarele 30 de zile putem să facem 3000. Nu. Așa Cu că eu zic să siguranță. trecem la treabă și să facem acest lucru, să creștem grupul Better You și o să vedeți că persoanele ne vor căuta. Ok, dragilor, eu aș vrea să vă mulțumesc că ați fost alături de mine și de Virgil. Eu mulțumesc. A fost un training superb. Scrieți pe chat dacă vi-a plăcut și dacă o să mai vreți să ne vedeți la față, scrieți da sau nu. Inimioară sau cu degetul în jos. Ia să vedem cine dă inimioară. Opa, e bine. E bine. No, ok. Atunci ne vedem Dragilor, vinerea Felicitări! viitoare. da, Ne mulțumim. Felicitări, vedem. băieți, ați fost foarte activi. Mulțumim. Mulțumim foarte mult. Trebuie să fim pozitivi, dragilor. Fiți pozitivi, e cel mai ușor tool pe care putem să-l avem. Fim pozitivi în fiecare zi. Orice se întâmplă, oricâte nuuri, orice vă spune lumea, nici nu mai contează. Contează drumul pe care vreți să ajungeți. Fixați un drum, să aveți un scop. Oamenii Și nu am pot uitat fără să scop. menționez, stai puțin, Virgil, ați Da. văzut ce ofertă avem pe A, grupurile noastre? Probabil cred că cu corect. toți ați văzut. Eu zic să ar trebui să luăm niște plicuri de plasturi mucat, deoarece treaba e ok. Și, dragilor, în luna august o să avem surprize extraordinare. O să avem niște update-uri foarte mișto, în primul rând, în compania noastră. Vom putea ajunge mult mai rapid la nivele de carieră, dar momentan o să fie secret și o să facem un zoom special despre despre aceste update-uri. Așa că eu zic că luna august o să fie o lună cu care vom începe cu adevărat business-ul, doctore. Așa e, Virgil? Chiar dacă luna august este o lună a vacanțelor, pentru unii este o lună a business-ului și a viselor, da? În fiecare zi trebuie să visezi la mai mult. Asta e important. Știți cum e? Exact. Foarte mulți oameni visează, dar foarte puțini dintre ei fac ceva ca să ajungă la visul ăla. Da? Cu toții visăm. Dar nu mulți facem pașii respectiv să înaintăm mai mult spre visul nostru. Eu nu mă las, Alexandru nu se lasă, se vede că suntem oameni care ne dorim și cu siguranță, v-am spus, suntem o echipă. Băgați și asta foarte bine la cap, suntem o echipă, sunați-ne, cereți-ne orice, vă dăm și plasturi, nu problemă și cu siguranță o să fie extraordinar, o să ne distrăm, o să fie un drum frumos. No, bine, atunci o seară bună tuturor. Numai bine, seară frumoasă! Ciao, ciao. Seara bună! Seară Mulțumim! bună! Mulțumim mult, seară frumoasă! Mulțumim, seară frumoasă! Mulțumim mult, băieți! Ați fost super! Seară frumoasă! Vă mai așteptăm! Mulțumim! Mulțumim! Numai bine!